Să știți că nu a fost foarte greu. Am terminat lucrarea și dacă vreți să aflați și dumneavoastră mai multe detalii despre ce beneficii aduce pomului această zăpadă și pentru cei care vor să afle câteva lucruri în plus, poate o să ajute. Salutare prieteni, sunt Daniel Lepădatu, cum mă găsiți și pe Facebook. Ați văzut câteva imagini filmate aici la mine la livadă, cât de frumos este afară. Să știți că este foarte frumos afară, nu este nici frig și acest lucru m-a îndemnat să vin să strâng acea zăpadă pe care ați văzut-o și dumneavoastră în jurul tulpinii pomilor. Lucrarea aceasta este obligatorie, pot spune eu, dacă avem pomi mici. Pomi care i-am plantat în rând sau de ce nu sunt plantați de un an, 2 ani. Pentru că acea zăpadă pe care noi am depozitat-o în jurul tulpinii o să vină cu un plus de lichide. Zăpada se topește, iar acea apă intră constant acolo unde ar trebui să ajungă și rădăcinile atât așteaptă, se vor bucura și vor oferi puterea necesară pomișorului să intre în vegetație și să-i meargă bine, într-un cuvânt. Nu vorbim același lucru de pomii mai bătrâni, pentru că ei au un sistem radicular mult mai dezvoltat și vă dați seama, pe un diametru mai mare fiind întinse rădăcinile, atunci nu mai au nevoie de atâta zăpadă și atâtea umiditate la baza tulpinii. Deci, pomii tineri, încercați să faceți acest lucru și îi vor ajuta zăpada în acest mod pe care vi l-am explicat eu acum. Un alt beneficiu este că punctul de atoire, mai ales, este foarte sensibil în zilele geroase. Așa că indicat ar fi la fel să punem această zăpadă pentru a proteja rădăcinile, punctul de atoire și o parte din tulpină de gerurile ce vor urma. Ați văzut, ninge și după aceea vine gerul și îngheață și pământul, e rău, nu este în regulă. Așa această zăpadă acționează exact ca și o protecție, o pătură și nu avem probleme când vine vorba de ger. Se pot întâmpla mici accidente, adică apar mici fisuri în punctul de altoire și pomul, sigur, 100% o să aibă de suferit. Păcălim pomul să nu intre mai devreme în vegetație. Aici mă refer nu la ai mei, că aici ai mei ori să intre în vegetație, ori să se prindă, dar nu o să am parte de fructe în acest an. Și dacă o să am parte, o să le dau jos, așa că nu am probleme. Pomii care au fost plantați de 2 ani sau de 3 ani, automat, dacă ai strâns zăpadă, îl forțezi să nu intre în vegetație. Și automat, dacă îl cureți puțin mai târziu, la fel acționează și acea tăiere întârziată a pomului, deci îl ajutăm să nu intre în vegetație. S-a dereglat clima aceasta, nu mai înțelegem nimic și avem parte de înghețuri și de frig și în luna, ați văzut, aprilie, mai. Deci strângeți zăpadă în jurul tulpinii, nu intră în vegetație. O altă problemă care ar fi de menționat este problema dăunătorilor. Vedeți că aici este o problemă foarte gravă. Mulți spun că putem proteja rădăcinile de îngheț și punctul de altoire și o parte din tulpină dacă venim cu ceva părți vegetale, resturi vegetale care le-am strâns noi de prin livadă și le punem acolo. Da, este adevărat, dar dăunătorii și bolile atât așteaptă, pentru că noi tot ce am strâns într-o livadă sunt deja compromise acele părți uscate, pentru că ei vin la pachet și cu dăunători și cu boli. Deci, tot ce am strâns în livadă ardem, nu punem la rădăcină. Dacă vrem într-adevăr să facem un lucru bun, în loc de zăpadă putem pune paie sau fân și atunci lucrurile se vor schimba. Deci nu venim cu frunză sau, mă rog, ce am strâns noi pe în jurul pomilor într-o livadă care deja poate a avut probleme să protejăm rădăcinile. Deci, zăpada înlocuiește părțile vegetative și tot ce înseamnă părți strânse din livada noastră, frunză și părți uscate, ca să nu mai o lungesc. Deci, zăpada, prin strângerea ei în zona tulpinei, mai poate ajuta, dar nu în cazul meu, că vedeți, eu am totul aici protejat de un gard, și împotriva anumitor rozătoare sau anumitor animale puțin mai mici și căprioare chiar, pentru că automat, dacă vine un iepure, nu știu dacă să bagă el să înceapă să roadă exact de acolo, de la bază, să afecteze tulpina. O să roadă mai de sus și căprioarea la fel. Părți care le putem tăia și le scoate din coroana pomului sau din partea scheletului a pomului, dacă vorbim de un pom care este dezvoltat și prins, și nu afectează zona tulpinei, care este foarte importantă. De acolo pleacă tot. Dacă avem tulpina bolnavă sau rădăcina sau la jumătate punctul care face diferența între partea inferioară, rădăcină, și partea exterioară unde pleacă tulpina, deci dacă acolo avem niște probleme, să știți că de acolo se strică tot.
Și așa spun oamenii prin cărți, că domnule, se poate face o diferențiere de a strica sau nu a strica pomișorul dacă strângem așa zăpadă. Eu nu merg pe această idee, sunt plase speciale care se pun circular în jurul tulpinei sau de ce nu mai sunt câteva metode. Ar fi trebuit să le patentez, ulterior s-au mai copiat, dar nu aceasta este problema, să punem acele sticle de plastic peturi tăiate pe jumătate, roată în jurul tulpinii, că se desfac și automat le pune roată și la fel, nu mai avem probleme, nu ne mai strică pomișorul iepuri căprioare. Dacă pomul are și coroană, la fel, putem tăia niște pahare de plastic, le tăiem cu foarfeca, le vom pune invers și le legăm prin laterale și așa prin mișcarea lor o să scoată un sunet, o să se audă ceva și ori să fugă căprioarele. Nu este un lucru visat, este un lucru testat și să știți că dă randament. Deci, oameni buni, fără a mai lungi vorba, v-am spus 3 beneficii ale zăpezii: protecție împotriva gerului, o cantitate constantă de apă pentru rădăcină și tăi, facem în așa fel ca pomul să nu intre în vegetație. Dacă mai știți și dumneavoastră mai multe, puteți să le lăsați într-un comentariu, dar acestea 3 sunt principale și din punctul meu de vedere sunt de luat în calcul când avem pomișori și bineînțeles să iubim. Haideți la zăpadă, nu mai bine vă doresc!